Având în vedere prevederilor hotărârii generale numărul 553 din 2020 privind prelungirea stării de alertă cu încă 30 de zile începând cu data de 17 iulie 2020, precum și stabilirea măsurilor care se aplică pe durata acesteia pentru prevenirea și combaterea efectelor pandemiei de COVID-19 și ținând cont de dispozițiile legii numărul 55 din 2020 privind unele măsuri pentru prevenirea și combaterea efectelor pandemiei de COVID-19, a ordinului numărul 874/81 din 2020 privind instituirea obligativității purtării măștii de protecție, a triajului epidemiologic și dezinfectarea obligatorie a mâinilor pentru prevenirea contaminării cu virusul SARS-CoV-2 pe durata stării de alertă, respectiv a ordinului numărul 3577/831 din 2020, privind măsurile pentru prevenirea contaminării cu noul coronavirus SARS-CoV-2 și pentru asigurarea desfășurării activității la locul de muncă în condițiile de securitate și sănătate în muncă, pe perioada stării de alertă, ITM reamintește atât angajatorilor cât și angajaților o serie de obligații pe care le au în această perioadă. Angajatorii trebuie să instruiască în domeniul securității și sănătății în muncă lucrătorii cu privire la riscurile induse de noul coronavirus și măsurile care se impun în această situație. De asemenea, trebuie să se identifice riscurile specifice condițiilor de contaminare epidemiologică și să actualizeze documentul de evaluare a riscurilor pentru securitatea și sănătatea angajaților la noile condiții de desfășurare a activității. Angajatorii pot asigura și echipamente individuale specifice de protecție, precum masca de protecție și mănuși, și informează lucrătorii cu privire la menținerea distanței sociale, a igienei, respectiv limitarea contactului cu alte persoane. În plus, angajatorii pot individualiza programul de lucru al angajaților, cu deosebire al angajaților din grupurile vulnerabile, care desfășoară activitatea în spațiu închis, astfel încât să se reducă pe cât posibil, în funcție de natura și specificul activităților desfășurate, contactul direct dintre aceștia, fără a afecta durata programului normal de lucru. De asemenea, se asigură culoare speciale de acces în incintă și de circulație pentru angajați, în vederea evitării aglomerației la locurile de muncă. La rândul lor, angajații trebuie să respecte toate instrucțiunile prevăzute în planul de prevenire și protecție și instrucțiunile proprii de securitate și sănătate în muncă, întocmite de către angajator, pentru prevenirea răspândirii coronavirusului SARS-CoV-2. Să poarte măștile de protecție care să acopere nasul și gura la locurile de muncă organizate de angajatori și să accepte verificarea temperaturii corporale la intrarea în sediu, la începutul programului și ori de câte ori revin în sediu. Totodată, salariații dezinfectează spațiul de lucru și obiectele necesare activității proprii, identifică și folosesc culoarele de circulație asigurate de către angajator, evită staționarea în spații comune, aerisesc frecvent spațiul închis în care își desfășoară activitatea. ITM subliniază încă o dată necesitatea respectării regulilor la locul de muncă pentru ca activitatea să se poată desfășura într-un climat de siguranță pentru sănătatea tuturor.